Salutare tuturor și ce faceți? Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi ne vom juca Supermarket Simulator. Am văzut jocul ăsta la mai mulți youtuberi, gameri și am vrut să instalez și eu, doar că ăsta este Supermarket Simulator, doar că pe telefon. E o șmecherie, am vrut și eu să-l încerc. Am deschis magazinul, m-am mai jucat și eu puțin din el ca să nu vă arăt tutorialul și cât de plec, o să pornim fără niciun ban. Uitați-vă acolo, am 1787 de bănuți și hai să începem. Aici e gnuiul și cam așa ne prezentăm. Nu știu de ce am atât de mult zahăr. Vedeți-mă, n-am vrut deloc să pun atât de mult zahăr. Hai să le scanăm produsele clienților. 1,31, vreau să așa. Tu cum dorești, ia, tu cu cardul. 46,05. Tu, unde ăsta? 6,59. Ok, acum tu ai cumpărat ceva. 31,80. Uitați-vă că am cumpărat rafturi și acolo avem, hai să facem, aici avem mere, aici avocado, aici lămâie, zahăr, pâine, făină, ulei, paste și ce mai avem? Cam atâta. Poate în episodul acesta vom cumpăra o nouă licență. 28,28. 16,84. Bă, dar zgârcit ești, mă, cum să cumperi? Cum să vii la un magazin care are de toate să cumpăr doar zahăr? Mă, te-ai cumpărat ceva? 31,39. Ce fac ea de acolo? Ok, nu. Nu, nici așa. N-ai cum așa ceva. Eu până acum am cumpărat o licență ca să am ce să... Deci, just... Ce este? Băi, aici am două licențe și mi pot cumpăra patria asta cu milk, cheese, coffee, egg, black tea și bottle water. Ok. O să cumpărăm, cred că pe episodul ăsta, la mai trebuie să adun bani și pentru frigider și pentru toate produsele noi. Să mai multe frigidere și rafturi. Și să măresc puțin locul, pentru că e prea mic. 26,62. Nu. Hai, ia așa. Deci, aici l-am cumpărat cu 0,23 și îl vând cu cam de 11 ori profit. Aici am făcut cu cât cu 0,81 și îl vând cu 4,49. Lângă cu cât o vând eu.
Mă, 0,38 și ok, bă, dar vezi că sunt prețuri bune. Ok, nu o să mai cumpăr sugar. Mamă, cât de mult dar folosești, fată? Cam mult, da, nu știu ce să zic. Bă, în condițiile în care e pe telefon, eu zic că, mamă, și tu la fel, eu zic că grafica e destul de ok. Pentru că, na, sunt pe telefon. Așa, du-te. Eu zic că mă destul de rapid. Mă bine, mă, toată lumea plătește cu cardul. 5,09. Tu? Ia uite, bă, că am clienți o grămadă. Hai, du-te așa și eu că trag mai mult la conte. Am bani. Bă, de ce lăsați mă pe aici gunoaie? Cine mă credeți? Hai că vă dau cu motora în cap. Apropo, motora asta trebuie să o cumpăr, dacă e foarte ieftină. Ia tu ce vrei. Mă, vezi că e foarte bine că cumpără cu atât de mulți bănuți. Hai, dă bani. Hai, ia așa. Bă, eu am 2300 de bănuți, știi? 2378 de bănuți. Uite așa. Oricum fac o grămadă profit. Hai, du-te. Bă, dar cine mă gândesc mă pe mine gunoier? Cine sunt săți? $20,16. Bă, dar vezi că ăștia, mamă, cât dar cumpără. Vezi că te îngrași. Te îngrași. Cam multe prăjituri faci tu. Cam asta a fost tot. Hai să văd ce lipsește. Iau așa, ok. Sugar nu iau, că deja am prea mult. Ok, deci o să iau, o să fac o mică comandă. Bag aici așa două. Tu aici 3. Tu 2. Avem de ăla. Nu. Bă. Așa. Nu, am făcut bine. Bam. Așa.
Trebuie să aștept 2 minute și 17 să se termine ziua. Bă, dar păcat că nu pot să sar, să fac altceva. Așa. Hai să... mai e... Hai să deschidem între timp. Să ducem așa o mică plimbărică prin cartier. Ce e asta? Alte magazine. Ok. Ce mă... Bă, dar orașul ăsta eu văd că e destul de abandonat. Să facă și o mică renovare la oraș. Că pare abandonat, nu știu ce să zic. Hai, sper că după această zi să cumpăr licență. Haide. Așa. Bă, dar ce relaxant e jocul ăsta, mă joc 2 zi și deja e mult prea bine. Sunt prea relaxat în momentul ăsta. A venit prima comandă de la delivery. Oh, my God, fele. Și tu ai repede. Îmi pare rău, scuze că era să... Bă, dar care, bă, care aruncă gure pe aici, băi? Hai să mai punem mere. O aruncăm la noi. Să mai punem aici mere. Și acum mai așteptăm puțin pentru următoarea comandă. Un singur măr. Bă, tu pleci la muncă cu un singur măr. Să-ți bai joc. Un măr. Că dau așa. Vreau că așa îi dau.
Păi dacă el vreau singur mări, eu îi dau o monedă. Da, ia. Bă, s-au golit tot! Bă, da, de ce aruncați? Ce nesimțiți? Să iau avocadul, să pun aici. Să luăm lămâie. O punem aici. Perfect. Stai. Mamă, dar vă cu coadă. Bă, frate, bă, joc. Haide, mă! A venit următoarea comandă. Hai, du-te, bine că mi-a dat bani fix. Hai, dă repede acolo cardul, ca să nu mai aștepte oamenii acolo. Hai, du-te. Mi-a zgolit magazinul și mi-a și murdărit. Bă, dar resimțiți, ce asta? Unde arahide? Punem aici. Bă, astfel nu da. Bă, dar de ce sunt doar femei? Nu există bărbați care se ducă la cumpărături. Că până acum am văzut doar femei în magazin. Aproape. Bă, și Zaharu s-a vândut tot, ești nebun? Trebuie să fac stocul pentru tot. E neapărat să fac stocul. 38,36. Mă, trebuie să vedem o comandă. Sau stai să vedem asta. Hai că puțin și închid magazinul. Uite aici un bărbat. Aici 25, 5 așa. Aici așa. Bagă cardul așa. Bă, da, e enervant să duci cu cardul. Credeam că îmi dă caricul ăsta, că nebuneam. Salutare, omule. 10. Unde arahide? A venit și cealaltă comandă.
E ce ești tu? Cereale. Cred că-s cereale. Băi. Intri? Nu intri. Ești simțit. Băi. Hai. Aruncă gunoiul ca să fie bine, să fie rău. Așa. Nu mai vine nimeni. Tocul a săsat. Bă, dar greu mai vine, bă, comanda aia. Hai să deschidem ce să facem. Să adun 3000 de bănuți. Bă, dar cât costă cealaltă licență? E să văd. Următoarea licență costă doar $200. Ok. Un frigider costă 250. Așa. Milk, cheese, coffee, eggs, black tea, ok. Deci voi avea nevoie de un singur frigider. Ok, bine convine. Deci eu tot scap ieftin. Oh, ia uite gemelele. Gemelele. Bă, dar de ce nu plătiți într-un singur bon ca surorile? 12.64. Hai, du-te, e bine că mi-a dat bani fix. Așa. Ne punem aici așa. Top Ricard! Oameni din ziua de astăzi. Bine, nu zic că nu folosesc card, dar lasă. 63. O lămâie a nu iau cu 50 zile a nu iau o lămâie. Stai, du-te. 13,06. Gata, bă, eu iau licență, să mor eu. Licența am cumpărat-o. Frigiderul am cumpărat. Ok, urmează să vină. Ce e aici? Făină. Problema e că nu mai am nimic. Vin comenzile prea greu. Tot făină. Hai. Bă, tu vii la magazinul meu? De ce nu vii la magazinul meu? De ce nu vii la magazinul meu, băi? Comandă. Încă una. Ulei. Bam. De aici să fie. De aici.
ia uleiul și bagă aici jos. Doi. Și asta mai întâi bag acolo. Stați un pic, dragii mei clienți, doar să aranjez aici la raft ce să arunc la gunoi. La gunoi și tu la fel. Optzeci. Adu-te. La fel. 13,06. 9,0. Hai, pa. Cred că fie frigiderul, nu? Da, e frigider. Cum stă, mă? Nu știam cum stă. Așa. Bagă. O, frigider. Da, mă, da. Longul, bă, da, oare când vine să făcut și așa? Că nu mai văd că vine nicio comandă. A, bă, nici mă n-am comandat. Ok, ok. Milk, cheese, egg, black tea, coffee și apă. Bai. Hai. 2, 6,79. Bun. 0,95. 1,49. 5,55. 111, 10, 50, 444, 10, 10, 10, 10, oro. Asta e acum, nu mai dau. 5,69. Așa. Hai, vino. 53. Tu. Bam, bam. Hai, nu mai. Hai, vino. Bam, bam, bam. Iar un profesionist. Du-te. Bam, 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 bam. Normal că calcină cu cardul. 30, bam, 37, bum. Deci sunt un profesionist, bă, nu mai e cum cu mine. Așa, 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 lasă. Contează. Stai eu după 3 bani. Hai, du-te. Ia, ce comanda a mai venit. De sticlă. Nu, bă! Hai că-l pun direct 4.
Îmi trebuie putere. Băi, așa. Bă, dar îl vând prea ieftin. Să dau și eu mai așa. Da, hai, lasă, nu contează. Hai, du-te. Bam, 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 bam. Nu. Ia uite, bă, cine cumpără lapte. Toată lumea cumpără lapte, bă, ești nebun. Am mai venit o comandă. Am mai venit o comandă. De brânză. Nu cred că o să mai încapă frigider și de apă. Nu cred că mai încape. Hai să... Așa. Păi... Așa. Perfect. Asta vă trebuie să duc și astea. Mai are? Nu, nu mai are. Uite. Și cam asta a fost episodul de astăzi, sper că v-a plăcut. Am făcut ceva profit azi, de la 1700 de dolari am ajuns la 2700. Am cumpărat o nouă licență, am cumpărat lapte, frigider, brânză, ouă, toate chestiile care se vor cumpăra. Eu o să mă fac stocul aici deja în magazin, că e gol tot. Și mulțumesc pentru prezența acordată. Sper că v-a plăcut. Să-mi dați și mie un like și pa, pa!